Daddy. Del fatto, del fatto. Commenti. Vedete da lei. Ce trist e așa. Trebuie să filmași și trebuia să Lasă să pice ea. Gata, e gata. E gata. Mai deschidem de așa, dar nu. Gata, da. Asta seara când o fi de 30, deci ia mă, vezi? Ce filtrare. sărac care rezistat la aici. Nu, asta pentru faptul că nu dormită, dacă normal ziua, e tot până pe 11 frate. O deschis un ochi, era. Eu obosită, nu-i bea? Mai faci și eu, da. Pentru că nu-și mai facă și degetele. Ce trist e așa. Eu uite, se uită la mâinile tale. Uite acum?